Salutare oameni buni și bine ați venit pe canalul George Lakes. Pe acest canal vă voi prezenta macroeconomie, vă voi arăta pe vlog ce străzi înguste sunt prin Anglia, peste ce peripeții vom da. În sfârșit plecăm după 3 ore jumătate de la descărcare. Cum să închidem ușile. Așa. Am stat jumătate de zi la băieții ăștia. Să egalizăm și plecăm. Puțin înghesuit la ieșire din firmă, dar încăpem. Să dăm jos bluza. Da, 4 ore 40 până la garaj, deci mai trebuie să fac o pauză pe drum. Azi, sâmbătă. Bine că am program. Am stat undeva la 4 ore la descărcare. E ceva acolo în partea elaltă, dar se pare că eu am noroc. Oricum îmi place pe Anglia că mașinile mici merg cu maxim 120 km la oră. Aceasta este limita. Dar majoritatea conduc cu
100, 110, 100. Deci, cea mai înaltă autostradă din Anglia, 370 de metri înălțime. Bine, cel mai înalt punct al autostrăzii de aici din Anglia. Acolo în stânga trebuie să vedem un baraj puțin mai încolo. Oricum îmi place că drumul este liber. Momentan nu este niciun accident. Sâmbătă e mai liber. Majoritatea sunt acasă. Iar după baraj este o distanță foarte mare până jos. Probabil voi veni într-un weekend doar să vizitez locația aceasta. Oricum, pe viitor o să facem analize tehnice. Mai vorbim despre macroeconomie. Haideți, băieții mei, prind și eu o cursă în weekend și iar dau de voi. Iar aglomerații. Poate ajung până de seară. Nu, am 3 ore 40 conduse. Mai am cât 3 ore 40 până la garaj. Deci sper să mă încadrez. Să mă încadrez în cele 15 ore de program, nu în cele 10. Mai am doar un program de 10 ore de condus, atât. Și ultimul de 15 ore. Am pățit o fază tare acum o lună. Au terminat băieții să descarce marfa. Plec frumos spre garaj. Și ce să vezi, frate, pe drum, în timp ce conduceam, mi-a ieșit cardul tahograf din tahograf. Abia am reușit să găsesc o parcare după 5 km. M-am oprit. Și când bag iarăși cartela, să vezi că primisem o altă eroare și nu știam ce să-i mai fac. L-am scos iar. Am început să șterg chipul ăla de pe cartelă mai bine. Iar la a doua încercare a mers. Oricum, cartela expiră peste 2 ani, deci nu e expirată. Iar până la verificarea tahografului mai am vreo 9 luni de zile pe acolo, ceva de genul. Oricum, în ziua aia am scos un bon și am scris pe el ce s-a întâmplat. Dar faza e cea mai tare că era ziua de marți când am pățit treaba asta. Și după ce am reintrodus cardul, mi s-a resetat ziua de luni. Deci pe ziua de luni aveam 0 ore conduse, deși am condus undeva la 8 ore 50 în acea zi. Și mi-a resetat timpul pe toată săptămâna. Gen ca și cum am început săptămâna de marți. Asta mi s-a părut cel mai tare.
Sper că nu vii și tu până în față. Stai acolo. Păstrează rândul. Băieții ăștia de la Maritime au camioane limitate la 50-52 de mile. Numai cât le văd remorcile Maritime, gata, trebuie să-i depășesc.